lucrul ăsta înseamnă că ei nu sunt altruiști. Nu vor să facă bine doar de dragul binelui. Ei știu dacă este cazul să întrebe dacă un om este seropozitiv sau nu, fiindcă ei știu ce riscuri implică chestia asta. Nu trebuie să-i obligăm noi să o facă în niciun fel. Bun, numărul 2. Al doilea argument este că persoanele cu HIV-SIDA sunt tratați ca persoane cu handicap și deci sunt primite beneficii. Gen concedii de tratament și anumite gen concedii de tratament. Bun. În punctul în care o persoană cu HIV-SIDA are o problemă, a contractat o boală, deja este pe moarte, din cauza că sistemul lui este distrus și nu poate să lupte cu acea boală. În punctul ăla, el nu mai are nevoie de concediu de tratament, el pur și simplu se duce înapoi la familia lui. Bun, deci argumentul ăsta practic pică. Contenția asta pică. Al doilea contenție a fost că există beneficii pentru persoane cu handicap de la angajatori. Bun, în primul rând s-a vorbit despre subvenții și așa mai departe. Bun, subvențiile acestea, ghid că există, sunt incredibil de mici. Vorbim de companii, vorbim de firme în care un salariu minim nu contează atât de mult. Bun, s-a spus că facilitează angajarea cu HIV-SIDA. Nu, doamnelor și domnilor, angajarea persoanelor cu HIV-SIDA. Nu, doamnelor și domnilor, nu sunt facilitate persoanele seropozitive, ci persoane cu handicap pe total. Așa că dacă un om vrea să angajeze o persoană cu handicap, nu este nevoie să aleagă o persoană cu HIV-SIDA, plus avem acest beneficiu și dacă nu îi obligăm. Dacă un angajator vrea să întrebe, poate să întrebe și să primească acest beneficiu. Bun. A doua contenție este că în punctul în care se cunosc riscurile, că este foarte important să cunoaștem riscurile. Doamnelor și domnilor, nu este foarte important să cunoaștem riscurile peste tot. De exemplu, un casier nu are riscul să te infecteze cu HIV-SIDA mai mult decât riscul care este un mare cu un pix pe care ți l-a scăpat cumva în ochi. Doamnelor și domnilor, nu sunt riscuri peste tot și angajatorii sunt în stare să știe dacă este sau nu cazul să întrebe. Bun, a treia contenție a fost că este bine să protejăm pe cei seropozitivi și restul persoanelor. Bun, cum se face acest lucru? În cazul în care există un accident, seropozitivii pot primi prima ajutor. Doamnelor și domnilor, în cazul unui accident, vorbim de accident, nu o chestie care se știe că se va întâmpla, va ști doar angajatorul, fiindcă e confidențial. Cum o să fie angajat seropozitiv? O să-l ajute colegii și atunci aceeași chestie se va întâmpla. A doua a fost că ceilalți vor fi ajutați prin acel cocktail, dar în continuare, de unde știu angajații că acea persoană este sau nu și plus trebuie să vorbim că există risc. Există accidente, nu sunt chestii care se întâmplă mereu, iar angajatorul poate să întrebe sau nu. Bun, să vorbim despre cazul nostru. Noi vrem să spunem următoarea chestie, că este foarte importantă libertatea personală. De ce? Din cauza că atunci când se pune problema acestei dezbateri, e vorba de ce dăm și ce primim. Dăm o anumită libertate noastră și ar trebui să primim un risk safety mai mare. Bun, prima contenție este statul intervine abuziv în decizii de ordin managerial. Bun, de ce? Fiindcă angajatorul este cel mai bun manager. El vine cu proiectul propriu, el vine cu cerințe proprii și el este în măsură să decidă care sunt nevoile sale de angajare. Din cauza că el știe asta, el a făcut proiectul, el este un specialist. Astfel se optimizează procesul de angajare. A doilea argument este că se produc daune angajate. Nu doar că angajații cu HIV-SIDA suferă de această boală, dar ei au și probleme psihologice, din cauza că se gândesc la asta constant și au un stres în plus în viața de zi cu zi. Nu vrem să le aducem aminte de acest lucru de fiecare dată când trec un punct destul de important în viața lor, adică la angajare. A doua contenție este că măsura promovează discriminarea. Primul argument este că există fenomenul de discriminare în punctul acesta. Noi nu spunem că este un lucru bun, însă cu siguranță este natural. Deci oamenii văd că acești seropozitivi sunt mâncați cumva de dinăuntru de o boală și le este frică, este normal. Apoi din cauza asta ei discriminează, dar mai mult doar că îi discriminează, ci le pun și diferite label-uri, gen drogat sau homosexual, din cauza că ei corelează în așa fel. Bun. Nu doar atât, însă avem dovezi care spun că de fapt 82% dintre angajatori discriminează persoanele seropozitive și că de fapt doar 0,5 dintre persoanele seropozitive care ar putea lucra sunt de fapt angajați. Al doilea argument este că creează de fapt o bază de date de discriminare. De ce? Oamenii sunt discriminați, iar angajatorilor îi se dă informația pe tablă. Asta ce înseamnă? Că pur și simplu scad șansele la angajare. Ultimul argument este că mesajul statului este unul de discriminare. De ce? Oamenii cu SIDA, statul spune, au probleme. Aveți grijă la aceștia. Societatea nu este destul de informată ca să știe de riscurile adevărate ale seropozitivilor, dar nici destul de puțin
puțin informată cât să nu cunoască de această chestie și să-i fie frică. Astfel, statul admite că este o problemă, astfel, de fapt, se încurajează discriminarea. Doamnelor și domnilor, din toate aceste motive, rugăm să apărați libertatea acestor oameni. Mulțumim!